dumneavoastră. Sunt a doua oară, cred că în acest loc. Este în ianuarie, cu ocazia nunții familiei Băngean. Și a fost o mare bucurie. Mă bucur de răspunsul care le dați și binecuvântările care le aveți pentru cei ce slujesc. E o mare încurajare pentru mine asta. Mă bucur că ați deschis ușa bisericii dumneavoastră și că sprijiniți lucrarea aceasta. O să aflați mai târziu cum vreau să le aud pe binecuvântare. Nu sunt bogat în asta lume, ca și goasă în Betleem, dar vreau când tu mă strici pe nume, să fie ruga cea suprem. Ogorul tău e atât de mare, dar lucrători sunt prea puțini. Căldura e obositoare și drumul presărat cu spini. Tu nu mă întrebi de lumea puse din viața mea care a trecut. Doresc să fiu și eu, Iisuse, păcatul legător ca nu. Tu nu mă întrebi de lumea puse din viața mea care a trecut. Doresc să fiu și eu, Iisuse, păcatul legător ca nu. Se pierd atâtea spice în mine, invai pe iarul sau la șez. Secerătorii sunt și bine, trudiți de munca ce-au ales. Glasul tău îmi spune, du-te, eu pentru tine o străinez. Strâng la spicele pierdute, pentru hambarul tău ceresc. Tu nu mă întrebi de lumea puse din viața mea care a trecut. Doresc să fiu și eu, Iisuse, păcatul legător ca nu. Tu nu mă întrebi de lumea puse din viața mea care a trecut. Doresc să fiu și eu, Iisuse, păcatul legător ca nu. Și n-am dat când mai ferice, Iisuse, cum vei reveni, decât să-ți dau un snop de spice în marea întâlnirii zi. Mă molesc, dar fără să crească